Hello! Bună tuturor! Sunt Leonardo și astăzi preparăm o băutură care a devenit populară în timpul prohibiției, atunci când transportul ilegal de alcool se făcea sub diferite forme. Așadar, Margarita. Originile acestui cocktail sunt încă neclare. Sunt voci care plasează prima Margarita în anul 1936, în Tijuana. Alte voci spun că ar fi fost inventat în anul 1938 de către Carlos Herrera în barul său din Baia, California. Dar Francisco Morales a susținut mult timp că el ar fi inventat prima Margarita în anul 1942 în barul Tommy Place, însă ce știm concret este că numele Margarita provine de la varianta spaniolă Daisy, care înseamnă margaretă, și este folosit ca și alint pentru Margaret. Însă, margaretele sunt o familie de cocktailuri care includ spirit de bază, lichior și citrice. Așadar, pentru a afla cum se prepară Margarita, ne vom folosi de un pahar cu PET care este prerăcit și are un raim de sare pe marginea lui. Până noi mai povestim, am să mai adaug gheață în pahar. Margarita se poate face în mai multe forme, aș putea spune. S-ar putea face on the rocks, ar putea fi preparată blended cu gheață și ar reieși frozen Margarita. Sau ar mai putea fi preparată straight up, fără gheață. Eu astăzi am să o prepar varianta straight up. Pentru a prepara acest cocktail avem nevoie de un pahar cu PET pe care îl avem la prerăcit cu această margine, aș putea spune, de sare pe marginea lui și ne vom folosi de un shaker pe care îl vom umple cu gheață ca să stea la rece. După ce am pus gheața în shaker ca să stea la rece, vom adăuga ca și primă bază alcoolică tequila și vom adăuga 50 de ml de tequila. Un al doilea ingredient este lichiorul triplu sec, unde vom adăuga 20 de ml. Un al treilea ingredient, și aș spune eu că este chiar aproape cel mai important, pentru că ne aduce un balance în băutură, este fresh-ul de lime juice, unde vom pune 15 ml. După ce am adăugat toate cele trei ingrediente, vom stoarce apa din shaker să ne asigurăm că nu există apă în shaker și vom agita băutura puternic. După ce am agitat băutura, vom arunca gheața din paharul cu PET care a stat la prerăcit, vom turna băutura și ne vom folosi inclusiv de un fine strainer pentru a nu ajunge gheața în pahar. După ce am turnat băutura, ca și garnish, pe marginea paharului voi pune o felie de lime. Așadar, Margarita. Cheers!